Bună ziua, copii! Sunt învățătoarea Purcaci Tatiana și vă invit la o nouă lecție de limbă și literatură română. Pentru început, vă rog să asociem expresia din prima coloană cu explicația din coloana a doua. Monologul este comunicarea în care oratorul prezintă un discurs individual neîntrerupt. Dialogul este comunicarea în care comunică cel puțin două persoane. Descrierea este comunicarea în care sunt prezentate însușirile unui obiect. În diferite situații de comunicare, apelăm la modalități de exprimare orală. Monologul este un discurs care dezvăluie gânduri interne, motivații sau planurile unui personaj. Descrierea este un mod de expunere prin care se prezintă trăsăturile caracteristice ale unui colț din natură, ale unui peisaj, fenomen al naturii sau portretul unui personaj. Dialogul este modul de expunere care redă convorbirea directă dintre două sau mai multe personaje. Astăzi vom vorbi despre dialog și linia de dialog. Ne amintim că dialogul reprezintă convorbirea dintre două sau mai multe persoane, iar linia de dialog este semnul de punctuație care marchează începutul unui dialog. Ea se scrie cu aliniat. Să răspundem la următoarele întrebări. Unde ți-ai petrecut vacanța? În acest an am fost la bunici în sat. Pe cine ai cunoscut acolo? Am cunoscut pe Ana și Dan, ne-am împrietenit. Cum comunici cu noii tăi prieteni? Comunicăm prin e-mail. Ce observăm? Am alcătuit un dialog din 6 replici. Să analizăm cum se scrie dialogul. Linia de dialog marchează începutul unei noi replici. Observăm. Linia de dialog. Fiecare replică este scrisă din rând nou, cu aliniat. Observăm că fiecare replică este scrisă din aliniat, iar cuvintele care nu încap într-un rând se scriu din rând nou. Să restabilim replicile dialogului. Observăm replicile la ecran. Pentru a începe dialogul, cea mai potrivită este a sosit ziua de sâmbătă. Cea de-a doua replică este elevii clasei a patra se pregătesc pentru concursul de desen. Următoarea replică. Ai adus acuarelele cele bune? Este o întrebare care necesită răspuns. A patra replică. Da. Am luat și pensulele pentru blocul de desen. Următoarea, vom realiza cele mai frumoase picturi. Cu siguranță vom câștiga. Și vom încheia dialogul cu încrezători în forțele lor, copiii se apucă de lucru. Să verificăm întreg dialogul. A sosit ziua de sâmbătă. Elevii clasei a patra se pregătesc pentru concursul de desen. Ai adus acuarelele cele bune? Da, am luat și pensulele și blocul de desen. Vom realiza cele mai frumoase picturi. Cu siguranță vom câștiga. Încrezători în forțele lor, copiii se apucă de lucru. Observăm că este coerență în succesiunea replicilor. Am ordonat corect dialogul. În continuare, să determinăm unde este necesară linia de dialog în textul ce urmează. Matei și Alina, doi colegi de bancă, stau de vorbă. Ai citit povestea Harapalp? Da, mi-a plăcut foarte mult. Care este personajul tău preferat? Cel mai mult m-a impresionat personajul principal, Harapalp. Și mie mi-a plăcut de el. Trebuie să mai citim și alte povești la fel de frumoase, zise Matei.
Cu siguranță, răspunse Alina. Cum credeți, copii, unde este necesară linia de dialog? Așa, ai citit povestea Harapalb? Da, mi-a plăcut foarte mult. Care este personajul tău preferat? Cel mai mult m-a impresionat personajul principal, Harapalb. Și mie mi-a plăcut de el. Trebuie să mai citim și alte povești la fel de frumoase. Cu siguranță. Am observat, copii, că cuvintele autorului nu sunt marcate cu linii de dialog. În continuare, să rezolvăm problema. Dan a scris textul după dictare, după cum observați. Ce greșeală a comis Dan? Să citim textul. La Iarmaroc. De vânzare e găinușa aceea, măi băiete. De vânzare, moșule. Și cât ceri pe dânsa? Ia cât crezi și dumneata că faci. Care este greșeala lui Dan? Dan a scris după dictare fără a marca replicile dialogului cu linie și fără a respecta aranjarea în pagină a dialogului. Iată și varianta corectă. La Iarmaroc, titlul se scrie la mijlocul rândului, iar fiecare replică a dialogului se scrie din rând nou, din aliniat. Să generalizăm, să completăm cu răspunsuri potrivite. Dialogăm cu cine? Cu prietenii, colegii, părinții, cu oamenii, în orice situație este necesar. Despre ce? Dialogăm despre subiecte de interes comun, despre anumite probleme sau soluții. De ce? Dialogăm. Deoarece omul are nevoie permanentă de comunicare pentru a afla informații, pentru a acționa în diferite situații. Când dialogăm? Dialogăm când suntem față în față, dar sunt situații când dialogăm în scris, prin scrisori sau prin intermediul mijloacelor de comunicare. Cum dialogăm? Comunicând clar și respectuos, ascultând atent. Cât? Dialogăm atât cât este nevoie într-o anumită situație. Unde dialogăm? Dialogăm la școală, acasă, în stradă, în transport, în mediul online. Să nu uităm, într-un dialog este important să ascultăm cu atenție, să vorbim clar și expresiv. Copii, dar cel mai important, să ascultăm cu inima și să vorbim cu sufletul. Vă mulțumesc!